Găsit la un nou episod de Minecraft. Bă, nu mai pitici! Mamă! Bă, mori! Nu mai pitici, bă, mori! Logic. Că bă, mori, mă pitici. Ce bun sau? Așa. Așa. Am level 3. Am level 3. Mai voi mai care. Da. Gadget. Gadget. Spectre Gadget. Spectre Gadget. Spectre Gadget. Go, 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 go. Cum să niște stică. Aș vrea bloc. Dar de cât ăla de Brada, nu știu unde. Știu că găsisem eu loc pe munte, numai cu paște. Să vin aici. Ce sunt?
Oley! Ah, mina. Ok, nu e mina. Oh, deci de aici veneau DJ. Ok, pe aici. Cred și sper că... Ok. Mănâncă sorta, șaurma. Acum nu mai putem. Să-mi dai și mie o gură. Minecraft-ul vieții. Minecraft. Nu știu. Uite, dar nu zici asta într-o Așa. Am băut. Unde sunt? Stai, eu sunt pe o insulă acum și m-am rătăcit. Nu rătăcit. Da. Pe o insulă. Da. Apa adâncă. Nie. Hai repede, crește-ne că mor. Da. Cam asta ar fi o problemă, pentru că acum nu mai știu unde mi-e casa. Nu mai știu unde mi-e casa, oameni buni. Să nu aveți încredere niciodată în Robert Pantaleu și Alexandru. Niciodată am avut ca să facem brăslamele roșii, nu trebuie. Și da. Cum e proverbul, alegeți bine. Că de nu, uitați că eu nu sunt multiplayer din cauza lor. Pentru că nu am cu cine să filmez multiplayer. Și că cred că breaza minerilor se va termina. Și fix de ziua mea mi-au făcut asta. Fix de ziua mea. Azi e cea mai proastă. Și cam atât și cu acest episod un pic mai trist pentru voi, că nu să-mi pară breaza minerilor. Ne auzim data viitoare, cred. Pa, pa!